fericire, breaking news. Nici în noaptea de anul nou nu suntem lăsați. De la Cotroceni vorbește ăla. Știți voi, de anul nou. Ceancă. La mulți ani, dragi români. Știu că vă aflați în plină distracție și că nu aveți chef de mine, dar așa cum v-am obișnuit, apar în fața voastră ori de câte ori am un prompter sau niște foi de pe care să citesc. Fie ca 2016. 2021. Suntem deja în 2021? Doamne, cum zboară timpul. Mai ieri îmi cumpăram primele 6 case și iată, acum nu mai locuiesc în ele, pentru că mi-am luat altele. 2020 a fost un an al încercărilor, în sensul că fiecare a încercat să se descurce cum poate. Unii au agonisit, alții nu. Unii au mâncat, alții nu. Important este că această seară ne regăsește alături de persoanele dragi cu care ne-am petrecut tot anul, închiși, în casă. Chiar ne era dor să petrecem timp împreună. Anul 2021 va fi anul bivolului în calendarul chinezesc sau anul boului în calendarul românesc. Trebuie să fii prea bou să mai stai închis în casă. Dar cine să-i mai creadă pe chinezi? Așa au zis și de 2020 că va fi anul șobolanului, dar știm cu toții că a fost anul liliacului. Ați prins-o? Să sperăm că anul 2021 va fi un an prosper, plin de autostrăzi, de locuri de muncă, în Germania, că în Anglia nu o să mai puteți pleca. În calitate de conducător al acestei țări, vă asigur că în 2021 voi posta mult mai des pe Facebook. Însă am rugămintea ca și voi să mai dați share din când în când, să ajungă mesajul meu la toată lumea. Sunt trist, dragii mei români. Am rămas singur în această noapte specială. Carmen s-a culcat, Ludovic cine știe pe unde mai dansează, doamna Merkel nu mi-a trimis nici măcar un mesaj cu fiecare. Mi-aș fi dorit să fi făcut și eu revelionul cu alți președinți, dar nu m-au sunat. Ei mă sună doar când au nevoie de ceva de la mine. Claus, n-ai și tu niște păduri? Claus, nu ne dai nouă roșia montană? Uneori așa-mi vine să-i înjur în germană. Totuși, vă mulțumesc că îmi sunteți alături, dragii mei români. Voi sunteți singurii care mă ascultați când am ceva de spus. Uneori îmi amintiți de copiii pe care îi aveam la meditații. Mereu mă plăteau doar ca să le spun ce vor să audă. Dacă mai aveți bani, eu mai am să vă spun lucruri. La mulți ani, România!